Și dacă lumea cade, eu rămân cu tine, printre vise sparte și promisiuni. Nu-mi trebuie nimic dacă ești lângă mine. Din toate drumurile tu mă aduni. Și dacă mâine totul se rescrie, nu mi-e teamă, știu ce aleg. Când mă pierd, tu ești dovada vie. Dragostea nu e doar un regim trecător, e drum întreg. Tu ai puterea de a topi și ultimul înghețat. Tu ai puterea de a primi fiindcă ai un har. Tu ai puterea de a zâmbi până l'ultimul pahar, care se varsă și te face să mă vezi mai clar.